Dragi colegi, mă numesc Oana Moldovan și sunt elevă în clasa 11-D. Anul acesta am ales să candidez pentru funcția de președinte în cadrul Consiliului Școlar al Elevilor. Se spune că poporul român nu va dispărea din cauza celor care ne fac rău, ci pe motiv de lipsă de civism, din cauza pasivității și a ignoranței românilor. În această funcție nu este vorba despre proiecte personale, ci despre proiectele voastre. Nu este vorba despre a face un concurs de promisiuni, ci despre lucrurile pe care le vom putea face împreună cu propriile forțe. Mă angajez să fiu portavocea voastră în relație cu conducerea școlii și în cadrul adunărilor specifice și vă voi reprezenta cu mândrie, onoare și dedicare, ghidându-mă după principiul fără unitate în acțiune nu există progres. În acest sens, dominată de un spirit inițiatic, doresc să pun accentul pe proiecte concrete, care să stimuleze și să încurajeze libera exprimare și creativitatea elevilor și a voastră. Aceste proiecte sunt menite să promoveze imaginea colegiului nostru, a elevilor săi, conform prestigiului șagunist, și totodată să le insufle celor noi veniți importanța tradițiilor și să-i ajute să se integreze. V-aș putea propune câteva proiecte ca punct de pornire pentru o discuție. Un prim exemplu ar fi crearea unor parteneriate cu alte școli, atât la nivelul țării cât și la nivel european, dar și a unor workshop-uri și activități de tip voluntar și schimburi de experiențe. De asemenea, doresc să promovez ideea de sănătate printr-o serie de practici alimentare și sportive, ajutând la dotarea sălii de sport cu echipamente noi și introducând o gamă mai largă de alimente sănătoase în cadrul cantinei. Ultimul, dar nu cel din urmă, doresc să aduc în sprijinul elevilor un serviciu de consultanță vocațională, complementar orelor de curs, sub forma unor conferințe și workshop-uri, ce sumarizează activitatea de bază din diverse domenii și totodată să reiau legăturile cu foști șaguniști care pot îndruma prin propria experiență. Vă mulțumesc pentru atenție! Împreună putem! Bună, Oana, felicitări pentru dorința ta de a te implica în cadrul Consiliului Școlar al Elevilor. Ai menționat în discurs că dorești să inițiezi niște workshop-uri. Ai putea, te rog frumos, să ne dai niște exemple? Bună, mulțumesc pentru întrebare. Da, am menționat în discurs că doresc să demarez o serie de conferințe și workshop-uri care să aprofundeze diferite domenii, tocmai pentru a putea ajuta elevii să se decidă. În principiu, îmi propun să aduc diversi specialiști din domeniul medicinei sau în partea de drept, pe partea de teatru sau IT, care să vorbească liber și să poată răspunde întrebărilor elevilor. Workshop-uri de asemenea de dezvoltare personală, de autocunoaștere și lucruri de acest tip. Într-adevăr, ce ai menționat tu e un bonus și ar ajuta elevii, însă ce consideri că are școala noastră nevoie neapărat în momentul de față, un proiect de care ar avea nevoie? Ok. Într-adevăr, aș pune accentul pe schimburile de experiențe. Consider că este foarte important pentru un elev să experimenteze diverse condiții, să învețe să se adapteze în orice situație și să poată împărtăși din experiențele din școala sa cu alți oameni, pentru a putea îmbunătăți lucrurile. În regulă, mulțumim și multă baftă în alegerile care vor urma. Vă mulțumesc frumos!